oameni buni și bine v-am găsit la al doilea episod de parcurs. Acum știți bine, deoarece Cârțu n-a reușit și Iulian a câștigat, acum o să încercăm amândoi să facem parcurul 2. Cine câștigă e câștigătorul zilei. Yay! Dar mai... am căzut. Foarte. Da, și eu am căzut la scările din început. Credeam că ai fi tu la parcurul ăsta. Nu știu de ce, dar înainte nivelul ăsta îl făceam să pe foi. Îl făceam să pe rapid. Da, am mai făcut, Iulian a mai făcut parcurul. S-a mai antrenat eu. Nu! Eu oricum nu știam să fac. Înainte îmi plăcea super mult să fac parcuri, film. Am făcut parcuri o grămadă și pe ăsta îl făceam din prima, dar acum au trecut vremurile mele. Fuck this! Fuck! Cristi, nu mai strica episodul, te rog frumos. Tu încă n-ai avut la parcurul 2? Da, am ajuns. Păi eu cred că trebuie să fac un episod numai în care faci tu parcurul de la început. Dar de ce 2. Nu există scări? Nivelul 2. Nu e corect, trebuie să revii la nivelul 1. De ce? Pentru patrie și popor. Pentru că eu de acum ajung. N-ai avut? Așa de repede se trece ăsta 2. Oricum e ușor. Mi-a luat o grămadă să trec pe un nivel. Te văd. Și nu știu de ce, dar pe Play nu mi se vede skin-ul. Ok, ești pe unul. Îl văd pe al tău. Păi da, pe unul nu-ți vezi skin, dar le vezi. Tu nu ești de pe 1.8? Nu. Bă, dar și eu sunt pe 1.8 și văd și skin-ul meu. Ciudat. Pe al meu îl vezi? Da, vă văd la tot skin-ul. Posibil de păguit. Bă, dar de ce mereu când zic că parcurul e ușor, atunci dau fail? Da, și mie nu se întâmplă la fel. Da, și episoadele din seria de parcurul o să durează vreo 10-15 minute. Da. Nu, Ștefan? Da. Și vrem să ne apucăm de o serie de Left 4 Dead și TF2. Left 4 Dead mai mult comentarii dacă vreți. Cu toate că știu că n-avem atât de mulți abonați. Da. Ăia 2-3 cât să fie. Dar sperăm să ajungem peste un an, 2 la 50.000. Da, 2-3 mii. Da, la 2-3 mii ar fi destul de... Ca e fel, ca e acum 13 ani. Da. Troll. Cam ca noi. Da, să știți că Rafael are 13 ani. Bravo, Iulian. Nu știai? Are 16! Are 13, am zis într-un videoclip de-a lui. Asta, da. Bravo. Nu mai știi? Glumea și el. Când era ziua lui. Da, glumea. Are 13 ani, nu cred. Au trecut foarte multe. Sau ceva de genul. Nu suport că zic că un parcurs ușor și nu-l trec. Cum e nivelul 2? Cu mai multe feluri, adică e mushroom, e quartz. Știi că-s două feluri de mushroom. Știi că-s două feluri de mushroom. Da. N-am ajuns până la al doilea fel de mushroom. Și dacă vezi, primul e mushroom roșu. Nu cred că dau. Cum făceai să iei pe play jump boost? Nu știu. Nu puteai? Da, la un moment dat știu că putea. De ce nu se poate face treu? Mă rog, eu și eu la levelul 2 am făcut și o parcurul timp. Mi-a luat o zi cel puțin. Și la level 2, nu?
Am fost și la level 30 mai devreme. La parcurs 30, poate. Da. Vă informăm că parcurs 30 e hard. Wow, ce e sus! Dacă mă uit de la primul nivel în sus, e o insulă ciudată. Mă depășește. Te depășește. Mi-am dat spawn să mă duc la alt parcurs. Iar trebuie să fac parcurul ăsta super greu. Parcurul de la început e mai greu ca cel normal, vă zic de acum. Toate că de fapt trebuie decât să faci B-hop. E foarte greu. Nu înțeleg de ce nu au făcut și Parcurs scări. 31. E 1.31. Știu că era un story mode și o să-l facem. Dacă mai este. Este. Mai există? Da. Unde? E ultimul. Că știu că înainte nu e asta spawnul. Da, a fost de la noul update. Nu cred, eram la ultima săritură și am fost. Te văd acolo. Eu stați că mă opresc. Ură să văd playerii în fața mea când fac parkour. Ce-ai că ce frumos ca Ștefan. Îți arăt că-l fac din prima. Eu intru asta la nemeială. Cu stânga. Ia, la asta. Eu cred că vom face la următorul episod de parkour story mod care e ultimul. Dar vreau să Dar dau nu și... foi, eu n-am făcut pe story mode. Tu? Nu la câte parcururi a băgat. Am intrat la un parkour, la parkourul 31, care e cu ăla de România, știi? Hai, dă spawn ca să intrăm amândoi la același parkour. Nu mai fac parkourul de la început. Dă-l foi. Adică eu mă opresc numai o dată să-l fac. Eu mă duc la 1 ufoi. Easy. La 22. La 22, ok. Asta e easy. Am mai făcut pe ăsta. E o soitură nasoală. La parcurs 22. 22. Uite aceasta. 19, 21, 22. Și vreau să văd pe el. Asta e ăla cu jungle. Uite, skin-ul tău nu-l văd. Da, pe Hive fi l-ai văzut? Da, pe hai să se vedea. Soitura aia de acolo e cu ea. Asta de aici. Da. Și după aia ce? Hai, treci. Am mai făcut scripturile de astea. Și eu. Am filmat 8 Cât a trecut? Cât? 8. 8 minute? Da. Cum faci soitura asta? E ușor. Mă ating de peiete. Eu nu. Pe asta nu poți să faci. Ai văzut? Ce? Nu înțeleg. Nu puteam să fac. Eu ca deoarece o fac din B-hop. Eu Vreau vreau să să facem fil lava parkour de pe Myplex. care B-hop full. Sau ăla Ruins, dar... Ruins nu e B-hop. Doar că e foarte hard. E hai, da, o să facem gen cu... fără parkour Am mod. terminat marea. Nu, o să facem cu... Nu o să fie pe mod parkour ca să putem folosi B-hop-ul ăla sau double space-ul ăla să ne ajungem sus, dacă îl știi. Tu știi de care vorbesc, nu? Știți că e un villager acolo și dacă dați click dreapta pe el, nu mai aveți puterea aia. Poate treci tu, mă fac de eu solomii. Cârțu for the win! Ai trecut? Am atins să semn și ca prostul m-am dus cu dublu.
Ia uite la ele asta. Da, când o facem numele? Posibil când o să am timp de Paște. Poate știa după aia cineva numele. Deci, dacă găsiți numele Killer Michael după un timp, nu o să fiu eu. Cred că eu o să... Câte minute au trecut? Dacă au trecut 10, posibil să vină. Deja au venit oameni. Au Stai, trecut 10 minute? să mai încerc de 5 ori să închid. Cazi. Prima dată nu aveam noroc să la fel de aia. Îți urez ghinion. Oh, cât de nafa am făcut-o. Asta a fost prima oară, da? Da. Asta e a doua oară, Cazi. Și am avut și aia acolo. Cum mă văd? De când mi-ai zis tu că te frești de zi și cazi, tot cad. Asta e a treia oară. Ești de la care poartă pică. Asta e a patra oară. Asta e a cincea oară. Și gata. Și asta e a cincea oară. Bine m-am găsit, bine. La revedere! Stai. Las că Iulian Steaua că se crede în el. A reușit oare parcurul? A dat fake.